sistemul de lagăre pe care îl cunoaștem sub numele de Gulag a avut o menire economică. Ele nu erau ceea ce se numește un lagăr, un sistem de lagăre de nimicire, Vernichtungslager, nu erau lagăre de ucidere în masă, ci erau lagăre cărora îi se fixau sarcini economice. Și întrebarea mea este următoarea. Dacă erau cu destinație economică, atunci trebuiau să se facă calcule economice referitoare la funcționarea lor. Pentru că pentru orice dispozitiv care are o finalitate economică, funcționează, pentru el funcționează sistemul de eficacitate. Introduc atât, scot atât. Dacă așa a funcționat, sunt curios să știu dacă au fost eficace. Știu răspunsul dinainte, dar totuși vă întreb acest lucru pentru că aștept să comentați, să-l comentați. It's an interesting question. Yes, it's true that at the time of the camp's founding, and I have seen the documents where they discuss creating a system of concentration camps. And Stalin is surrounded by a group of colleagues, and they're discussing the camps, and the proposal is put forward because they're talking about how we should exploit the coal. It's actually not even Siberia to begin with. It's sort of north, in the kind of northeast of Moscow. And they talk about setting up camps, and one person around the table objects, and he says, no, that will never work, that's very inefficient. And he's kind of swept out of the conversation, you're wrong, of course it's a brilliant idea. And it becomes clear in the course of the conversation that it's already been decided. And Stalin personally found the idea of camps appealing. It seems that he may even have been inspired by Peter the Great, who used slave labor in the construction of St. Petersburg. And Stalin knew about that, and had underlined passages in histories of Peter the Great. And he admired this as a way of, what he was looking for was a way of pushing Soviet development forward faster. So that, as they said, to outpace the West and to prove that communism was the scientifically correct form of government. And the idea of using prisoner labor may have appealed to him for many reasons, but not least because he seems, at least at the beginning, to have genuinely believed that this was going to work, and this is what he told his colleagues. And in the discussion of the camps, they're always talked about in economic terms, and the conversation is always economic. It's very hard. You don't find anybody saying, right, we need a camp system in order to make people afraid. Nobody says that. It's only an economic conversation. And I think that was very important because it was why the system seemed legitimate to them. And they explained it to others this way. Look, it's important because it brings progress and it creates growth. The trouble was, as you correctly imply, that in fact the camps never were economic because if you arrest all of your best physicists and make them work in mines, it's just not a very efficient use of human capital. Because in fact the superstructure of having guards and dogs and prisons is very expensive. Because prisoners don't have that much incentive to do a job well. And there are many famous stories, some of them are in my book, about things that prisoners would do in order to appear to be working but not really work. So they would build houses back, and they wouldn't bother to hammer the stakes deep enough into the ground because, or they would, kick the potatoes back into the field so nobody could see them, so they wouldn't have to pick them up. And so they had no incentive. And so in fact, the camps were a terrible drain on the Soviet Union all the way along. I think actually looking now from the present, you can see ways in which they continue to distort the Russian economy. So why are there so many big Russian cities so far north, where it's very, very expensive for people to live because of the amount of, because of the heating you need and the
You know, when you have houses in the permafrost, they have to be rebuilt every couple of years because the roads buckle and the foundations fall down. One of the reasons why there are so many is that most of those cities were founded by prisoners, and to the Soviet way of calculating, they were very, very cheap to build because labor was free. And they didn't do normal economic calculations. They were counting the costs. If the prisoners are free, they don't cost anything, so it will be cheap. So you do have a kind of misallocation of resources in Russia, where there's far too much development in the north. You know, in Alaska, when they find coal in the far north, they send in a team of builders. They go in for 2 weeks and stay in a hotel. Then they come back, and another team goes. Nobody lives there because it's too unpleasant. So it was, you know, and actually the main reason why the camps were eventually closed after Stalin finally died was that the people the NKVD running the camps knew perfectly well that they were uneconomic. They all understood that, absolutely, and that they were a huge drain on society. And they wanted to stop them because they couldn't be paid for anymore. They were taking so much out of other industries. So that was part of the closing down of them in the late 50s and early 60s as well. But it's a very strange story. It's clear that while Stalin was alive, he was very attached to this idea. And whether he was really attached to it for entirely economic or political reasons, you know, who knows. But he believed they were good for the economy, and that was. And if it seems that people were afraid to challenge that while he was alive. I hope that answers your question. Asta mă duce la tipul acesta de reacție față de ineficacitatea economică și păstrarea în același timp al atașamentului politic față de o astfel de întreprindere, mă duce cu gândul la un articol profetic pe care l-a scris Ludwig von Mises, un reprezentant important al școlii austriece de economie, în 1920. Experimentul sovietic funcționa doar de 2 ani și deja atunci, în mod rațional, Ludwig von Mises a spus că această economie, care este integral planificată, cel puțin ca proiect, nu poate funcționa. Pentru că nu am prețurile de intrare, pentru că nu există o piață care să le furnizeze și ca atare aprecierea asupra cheltuielilor pe care le fac ca să produc ceva nu sunt realiste. Și ca atare niciodată nu se va putea face un calcul de eficiență. Neputând se face un calcul de eficiență, atunci nici cea mai mică evidență contabilă, așa cum ne-a învățat la sfârșitul secolului al XV-lea Fraduca Pacioli cu contabilitatea în dublă partidă, nici măcar acela nu poate fi făcut. Ori, Ludwig von Mises în mod limpede a avut dreptate. Dar ceea ce mi se pare foarte interesant în abordarea pe care o reflect, în abordarea conducerii sovietice, așa cum o reflectați acum, este că ei nu gândeau în termeni raționali. Adică, dacă regimul comunist s-ar fi stabilizat, nu s-ar fi putut naște în interiorul lui un fra Luca Pacioli. Nu s-ar fi putut naște în interiorul lui ideea unui calcul rațional economic, pentru că ei nu funcționau rațional. Asta m-a frapat citind paginile în care indicați cum anume ei se străduiau să colonizeze Nordul, să ridice orașe, să facă mine de cărbuni. Dar în același timp trimiteau oameni cărora nu le dădeau nerve. Trimiteau, m-ați evocat mai devreme, mână de lucru ultra-calificată, savanți, ca să facă ce? Aveți o fotografie. O fotografie îngrozitoare din anii 30, cu niște oameni îmbrăcați ca vai de ei împoforiți și care sparg piatră. Sparg piatră cu instrumente improvizate. Ce poți să faci cu acest lucru? Ce economie poți să... Ce profit economic? Și închei comentariul evocând catastrofa pe care dumneavoastră o caracterizați foarte sagace ca fiind o catastrofă socială și economică a colectivizării forțate în Ucraina, care a produs între 6 și 7 milioane de morți, ideea inițială fiind aceea de a pune la dispoziția tuturor, noi așa cum naționalizat, de a crea o egalitate la statul.
În urmare, sunt constant șocat. Am trăit pe pielea noastră acest lucru, dar de fiecare dată când citesc o descriere rațională, cum faceți, a acestor politici, sunt de fiecare dată șocat de adânca iraționalitate a acestei întreprinderi. To them, you know, they had a set of texts that they were working from. You know, one of the interesting, I just said this to somebody earlier, so forgive me if I'm repeating myself. One of the interesting things about Stalin is that he was obsessed with science. Okay, for somebody who's irrational, and he believed that Marxism wasn't just a philosophy, you know, like Kant or Hegel. You know, it was a science, and that it could be, you know, it was going to be proven true. It was a method of predicting, planning your economy and predicting the future. You know, we will, if we do this, this, and this, we will achieve this. And they understood it to be, you know, this is what will happen if we do it all correctly. And their explanation when things went wrong, which as you know they certainly did, was to explain it because somebody is not obeying the rules and because there's sabotage. You know, there's sabotage, there are enemies, there are people who are trying to prevent us from achieving the great economic success that we should achieve because we know we will achieve it because Marxism says we will. And so there was a kind of logic to it. I mean, you can call it irrational, but it was, you know, that when things went wrong, they didn't blame the system, they blamed the enemies of the system and the counter-revolutionaries who were preventing things from working the way that they were. So even, you know, there was an explanation for why things didn't work. You know, okay, if we don't have the right tools, it's because, you know, the enemies, you know, have ruined our tractor factory and we're not producing enough tractors, even though the plan says we will, but we haven't. Ceea ce e foarte interesant în ce spuneți este că acest tip de iraționalitate, dacă o traducem în termen de logică, așa cum o vedeau ei, asta conduce cu necesitate la apariția noțiunii de dușman, de sabotor, de elemente care se opun acestor planuri, ceea ce înseamnă că în însăși logica de funcționare a acestei raționalități este sădită ideea de dușman și ideea de represiune. Și faceți o remarcă de mai multe ori de-a lungul cărții dumneavoastră, că noțiunea de dușman a fost definită în modul cel mai larg și schimbător cu putință, ceea ce a făcut ca foarte multe categorii sociale și persoane să cadă în mod cu totul arbitrar sub incidența sistemului represiv. Vai de noi. No, one of the other interesting things about Stalinism, and this is where it has been different from other dictatorships, is that actually the definition of who is the enemy changed. So in the early period, the enemy is the former merchants and the former ruling class. Then after they've been got rid of, the enemy begins with the peasants who won't cooperate with collectivization. Then the enemy is the saboteurs in the factories who are preventing us from achieving the plan. Later on, there were ethnic enemies. The Poles were major enemies. The Poles have started a conspiracy and they are trying to prevent us from achieving things. And all the Poles who live in the Soviet Union really report to somebody in Poland. Later during the war, the Chechens were the enemies, the Crimean Tatars were the enemies. Foreigners who lived in the Soviet Union always were risked being considered enemies. There were many Western and East European communists in the 1930s who lived in Moscow, wound up in the camps because they were enemies. And essentially it evolved over the years to suit the circumstances and to suit the politics of the time. And eventually the Jews, of course. And the Jews, he got to the Jews at the end, in the late 40s and early 50s. Yes. Gabriel. Să nevoia să vă spun câteva lucruri înainte, o foarte scurtă introducere. Apoi vreau să vă pun două întrebări. Mai
apreciez două categorii de întrebări, două mici jurnalistice și două mici tehnice. Cele câteva cuvinte introductive. În primul rând, vreau să vă mulțumesc că ați scris această carte. Pentru mine personal, lucrul ăsta e important pentru că mă liniștește să știu că nu sunt singur pe lume. Al doilea lucru, vreau să vă mulțumesc că sunteți aici. Consider că publicarea acestei cărți în limba română este o încununare a activității mele de editor dintr-o țară excomunistă. Apărând această carte, însă, nu fac nicio clipă iluzia că adevărul va exploda și că adevărul despre comunism va cuprinde masele vorbitoare de limba română. Nu au cuprins nici masele planetare după ce ați publicat cartea în engleză. Cu alte cuvinte, există o rezistență la acest adevăr. O rezistență care este mare și care cred că este mare din trei motive pe care am să le spun. În primul rând, pentru că foarte mulți foști susținători ai puterii comuniste în țările foste comuniste au intrat în structurile puterii actuale. Este evident că n-au niciun interes ca să se facă radiografia comunismului și el să fie condamnat ca una dintre cele două fețe ale răului planetar în secolul 20. Al doilea motiv pentru care acest adevăr nu va răvăși lumea este că noua generație nu consideră că acest adevăr o privește. Lucrul ăsta e oarecum firesc, pentru că oamenii tineri, prin esența vârstei lor, privesc în față și nu sunt conștienți că fiecare proiect al vieții lor include, fără să-și dea seama, trecutul. Și că nu poți să gândești nimic, andând în viitor, fără să tragi după tine trecutul. Dar foarte mulți nu înțeleg de ce lucrul ăsta i-ar privi. De care nici nu se obosesc să deschidă cartea. În al treilea rând, publicarea unei asemenea cărți nu va răvăși conștiințele la nivel de masă, cum spuneam, pentru că există un refuz psihologic al ororii. Niciun ins nu poate lua sufletește vorbind pe umerii lui de individ suferința întreaga omenirii. Nu vă ascund că am citit enorm literatură privitoare la crimele comunismului. Și de fiecare dată când am făcut-o, am terminat prin a mi se face frică. Cartea dumneavoastră, fiind editorul ei, am fost m-au privilegiu de a beneficia de paginile pe ea apărătoare, dar am avut pagini pe plin. Și am început să o citesc săptămâna trecută, noaptea la ora 12. Și la ora 3 mi era foarte frică și am închis-o. Pentru că nu mai suportam. Și acum întrebările. Două mici întrebări jurnalistice. Prima întrebare. Ați avut neplăceri după ce ați publicat această carte? You mean where? In Russia, in America, in Europe, in personal relations, in conversations. No, I haven't had many. There were some people who didn't like some things about the book. There were academics for whom it was not scholarly enough.
there were some people actually didn't like the political context that I set it in and the argument about the importance of memory. There have been a few, I mean, there are very few and very, anonymous people who, feel that I'm slandering. Sometimes I hear this argument about slandering Russia. Why do I want to slander Russia or take down Russia? Which, as I've tried to explain, I really, on the contrary, I don't want to do it all. But mostly, I have to say, to my surprise, mostly the reception has been very, as I said, maybe some people have criticisms, but it's mostly been very favorable.